Hai să vedem. Atât vreau să spun despre alimentația mamei. Un lucru și bun, dacă îl rețin mamele, presiunea asta cu alimentație este foarte, foarte mare. Lapte oricum se va, deci oricum se produce și te produce bun și te produce fix ce are nevoie bebelușul. Problema e că în momentul în care mama nu se alimentează cum trebuie și nu și ia vitaminele, laptele respectiv, ca să se formeze, începe să-și ia calci. Eu știu, umblă la oase, umblă la dinți, deci practic tu ca mamă ești cea care va avea de suferit. Bobițele alea la roz, la favorizează lactația, am cumpărat alea. Dacă vă zic că și la mamă trebuie să ai grijă cu alimentația. Da, ca mea n-a alăptat în primele zile și a trebuit să fiu mamă surogat. Păi, nu văd! Bă, dar ce probleme am eu acasă de ceva săptămâni. Hai să vedem material. Mamele care alăptează își pun multe întrebări în ceea ce privește dieta pe care ar trebui să o aibă. Răspunsuri vin din toate direcțiile. De la membrii familiei, de pe internet, indicat este întotdeauna să apelăm la specialist. Exact asta am făcut și noi astăzi. Suntem în vizită la dr. Simona Carnicium, pe care o să o întreb pentru început. În ce măsură influențează alimentația mamei calitatea laptelui matern? Laptele matern este influențat într-o oarecare măsură de cantitatea de cofeină consumată de mama, cantitatea de alcool consumată de mama și, cel mai important, de calitatea, nu cantitatea, grăsimilor. Într-adevăr, nu este influențată și partea calorică a laptelui. Aceea este bine stabilită, rămâne la fel, însă trebuie să avem grijă să mâncăm grăsimi de bună calitate. Alcoolul și cafeaua nu sunt interzise. Nu putem să ne punem o interdicție, dar este bine să ne ponderăm. Alcoolul intră în sânge și ulterior în lapte, în funcție, în primul rând, de cantitate. Și doi, dacă nu mâncăm, între 30 și 60 de minute va fi acolo unde nu trebuie. Și dacă mâncăm, între 60 și 90 de minute. Multă lume ar crede că în acest interval poate să alăpteze copilul, adică să bei și imediat să alăptezi, după aia 30 de minute, 60. Nu, nu este adevărat, pentru că alcoolul este absorbit în prima parte a stomacului și va intra în sânge cel mai rapid. Trucul ar fi, atât la cafeină cât și la alcool, să consumăm imediat după ce am alăptat. Tot începe din sarcină. Mănânc cât pentru doi din sarcină și apoi în alăptare iarăși mănânc să am lapte. Da, sunt mituri care vă îngrașă și vă îngrașă pe termen destul de lung, pentru că după este mai greu să dăm jos, că exact, psihologic rămâne ideea de a mânca și de a viețui pentru doi. De fapt, lucrurile stau cu totul altfel. Anumite mame au nevoie de 400 sau 500 de calorii în plus. Lucrurile acestea le stabilim împreună cu ginecologul care ne urmărește. Se poate apela chiar și la un medic nutriționist. Atenție, medic, pentru că aici este o problemă medicală. În principiu, alimentația și a gravidei și a mamei care alăptează trebuie să fie echilibrată. Aceasta este regula de aur și înainte și după naștere. Alimentația nu trebuie să fie multă. Trebuie să fie pe lângă echilibrată, de calitate. Trebuie să avem grijă și la cantitatea de pesticide care este pe suprafața fructelor sau a legumelor. O mamă care mănâncă echilibrat e până la urmă o mamă sănătoasă și fericită. Mama sănătoasă, fericită, face și laptele și copilul asemenea. Nu trebuie să exagerăm în nimic. Laptele se formează standard, el are o compoziție genetic stabilită pentru laptele de mamă, cum este și laptele de vacă sau orice alt mamifer. Ea este influențată, cum v-am spus, într-o mică măsură de anumite tipuri de alimente, dar ea își va trage de unde are tot ce are nevoie. Îngrijorător este în momentul în care mama nu consumă, de exemplu, prea mult produse lactate și nu are un conținut, să spunem, normal de calciu, atunci laptele, ca să se formeze, va apela la alte surse de calciu, printre care oasele și dinții. Da, am învățat și voiam să vă mai zic o curiozitate. Ieri vorbeam cu al meu Șerban
și îmi zicea, e un studiu, cum că oamenii au dezvoltat toleranța asta la lactoză în mod artificial. Noi suntem construiți ca intoleranța la lactoză, dar o mutație genetică a făcut să acceptăm și lapte din alte părți, că suntem singura specie care bea lapte din mai multe specii, da. Da, e o treabă. De ce să mint? Știam lucrurile astea. Ai, da, eu sunt, da. Și eu, vezi? Da, și nu doar de la mine. Deci cum e cu alcoolul? Zi tu din propria experiență. Pe mine să nu mă întreb. Păi de el mă întreabă, hai, tu ai alăptat? Hai să bem păhărel acolo. Da. Adică un copil? Îmi place acolo, da. Ce am zis, mamă. Pe limite. Un prosecco acolo, n-a omorât pe nimeni niciodată. Adică nu s-a plâns David. Un pahar, două, trei, chiar, da, e în regulă. Nu, nu, glumesc. Nu face ca ea, Ruxandra. Da, ai văzut ce a zis? Deci dacă ai alăptat și, și poți să bei, imediat ce ai alăptat. Și atunci ești în siguranță o vreme. Ruxandra Luca a venit azi și ne-a spus despre alimentație, foarte important. Îi mulțumim.